Ca să confirmați comanda, apăsați pe Click Taxi, pe cerculețul din mijloc. În cazul în care vreți să refuzați cursa, apăsați pe săgetuța de mai sus de am ajuns și puteți anula cursa, anulați rezervarea. Eu nu o să anulez. Dacă puteți trage înapoi de să face slide out, tot de aceeași săgetuță. Aici puteți scrie mesaj clientului. Puteți suna clientul, să-l apelați în cazul în care aveți nevoie de mai multe detalii. Dacă apăsați pe săgetuța din dreapta sus, aici în cerculețul ăsta, puteți seta Google, Waze pentru navigare, ca să vă arate traseul până la adresă. Când ați ajuns la adresă, apăsați butonul verde Am ajuns. Când vine clientul, îl preluați apăsând pe Ocupat. Aici o să schimbăm în curând, o să scrie preluare. Dacă vă uitați în dreapta sus, în cerculeț este un cronometru, un timp care se scurge. În momentul când ajunge pe 0, puteți dați neprezentare în cazul în care nu se prezintă clientul, apăsând acolo pe ochiul care o să apară după ce se scurge timpul. Din nou și aici este săgetuța ca să vedeți mai multe detalii și să anulați dacă doriți în continuare să anulați comanda. Dacă preluați clientul, apăsați pe Ocupat. A venit clientul. Dacă e setată destinația și doriți să vă arate traseul, din nou apăsați cerculețul din dreapta sus și când ajungeți la destinație, apăsați finalizare. Ar fi indicat să rămâneți pe Ocupat, dacă se poate toată cursa sau măcar câteva minute, să nu parcurgeți toți pașii imediat după ce ați preluat. În cazul în care suma de pe ceas nu corespunde cu suma din aplicație, în special la plata în aplicație, unde o să încaseze suma care o rămâne în aplicație, apăsați pe prețul afișat culoare albastru mov. Numai apăsați odată pe el și aici vă dă posibilitatea să modificați suma. Dați actualizare și salvare.